Bun găsit, doamnelor și domnilor, bine ați venit alături de noi. Discutăm astăzi despre un subiect tot mai întâlnit în zilele noastre, un spectru nou, aș spune, în medicină. O să vedeți imediat despre ce este vorba și o să aflăm mai multe de la doamna dr. Adriana Gomotârceanu, medic primar interne, Centru Medical TopMed, doctor în științe medicale. Bună ziua, bine ați venit alături de noi. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Eu vă mulțumesc că ați acceptat invitația de a fi alături de noi, să vorbim despre un subiect important, îmi spuneați, și o să ne spuneți dumneavoastră mai multe, pentru mureșeni și pentru toată lumea, de ce nu în general. Probabil că cei care s-au confruntat deja cu aceste probleme știu și acum vor afla mai multe de la dumneavoastră, dar cei care nu s-au confruntat cu acest tip de problemă vor afla acum și poate că vor ști în cazul în care li se va întâmpla și lor cam despre ce este vorba și către cine să se îndrepte. Așadar, vorbim despre alergiile alimentare de tip întârziat. De ce se numesc așa și de ce sunt mai noi în medicină? Eu cred că alergiile alimentare de tip întârziat sunt mai puțin cunoscute, au putut fi puse sau pot fi puse în evidență mai dificil, deoarece de la ingestia alimentului, de la folosirea în alimentație a unui aliment care provoacă o alergie de tip întârziat și până la manifestările care apar, se scurg mai multe zile, așa încât în momentul când apar manifestările, nimeni nu se mai gândește la ce a mâncat acum 3-4 zile. Este un concept ceva mai nou și s-a putut documenta în ultima perioadă datorită faptului că în urma studierii unor anticorpi din sânge față de anumite alimente, s-a observat că există nivele mai mari de anticorpi față de 1, 2, 3 alimente la unele persoane care au niște suferințe cronice. Spectrul de simptome, de plângeri din partea pacienților în această situație este destul de larg. Astfel, foarte mulți au probleme digestive. Și vreau să spun că, având în vedere că am studiat în cursul doctoratului meu afecțiunile digestive, am aflat că pe plan mondial părerea specialiștilor este că afecțiunile digestive apar la aproximativ 25% din totalul populației. Deci nu din cei care se plâng, care merg la medic, ci din totalul populației globului. Deci afectează un segment important din totalul populației. Și aceste simptome sunt de tipul durerilor abdominale, a diareei sau constipației sau alternanței între diaree, constipație, de tipul colonului iritabil, la care încă nu i s-a stabilit neapărat o cauză, dar simptomele din alergiile alimentare întârziate sunt uneori doar de tipul unei dureri de cap care apare fără o legătură cu viața cotidiană sau fără o legătură directă, însoțite de o stare generală alterată, de capriciozitatea apariției durerii, de capriciozitatea încetării ei și de multe ori apare sub formă de migrenă, de stări de greață sau de vărsături, urmate de vărsături care calmează durerea de cap. Dar s-a observat sau s-au pus în legătură manifestările din alergiile întârziate și cu o creștere ponderală fără
fără o cauză imediată sau fără o cauză medicală cunoscută sau fără un comportament alimentar susceptibil de a da obezitate. Deci sunt persoane care observă că având același stil de viață, același ritm, aceeași alimentație, câștigă ponderal și nu pot să renunțe la, indiferent ce cure fac, nu pot să scape de acest exces ponderal, care înseamnă, desigur, boală. Și s-a pus în evidență și faptul că unele alergii alimentare de tip întârziat pot să determine creșterea ponderală. Alteori dau o oboseală cronică sau oboseala de imediat după mâncare. Câți dintre noi ne-am simțit uneori că după o masă suntem foarte obosiți, dar nu după fiecare masă. Și se pare că consumul unor alimente poate declanșa acest tip de reacție, de răspuns a organismului de tip asteniform, de tip oboseală. Și alteori s-a observat durere articulare, care nu neapărat au un substrat în afectarea scheletului, în afectarea articulațiilor, și care sunt destul de greu de calmat pentru că nu știm cui să ne adresăm. Deci, în acest tablou atât de variat de manifestări, nu ne-am gândit neapărat că este vorba de o intoleranță la un anume aliment. Ce se întâmplă atunci când alimentul ingerat nu este potrivit cu organismul nostru? Apar leziuni la nivelul tubului digestiv, mai ales la nivel intestinal. Ori noi, cei din medicină, cunoaștem faptul că tubul digestiv este cel mai important organ imun al organismului, pentru că aici are o suprafață extrem de mare, tubul digestiv, și aici se sintetizează o serie mare de anticorpi, pentru că tubul digestiv vine în contact cu o serie de alergeni din mediu și față de care organismul fabrică anticorpi. Uneori există un echilibru între ceea ce înghițim, între ceea ce ingerăm și apărarea organismului față de aceste alimente, dar alteori se creează dezechilibre. Reacția de răspuns a organismului este exagerată și atunci apar boli inflamatorii cronice ale intestinului sau ale tubului digestiv, dar apar și aceste manifestări la distanță, de tipul cefaleei, a durerii de cap persistente în anumite momente, sau durere articulare, sau această oboseală cronică, sau câștigul ponderal de care am vorbit. Sunt toate manifestări pentru care pacientul care le prezintă se ceară ajutorul în diferite servicii de specialitate. De ce consider că este extrem de importantă această legătură cauzală între manifestările atât de diverse pe care le-am enumerat și alimentație? Deoarece în ultima vreme s-a pus în evidență, s-a descoperit o metodă de a pune în evidență alergiile alimentare. Ea s-a concretizat într-un test de laborator care se efectuează din sânge, o recoltare obișnuită, care evidențiază printr-o baterie de teste alergiile sau intoleranțele la un grup de alimente. Acest test poate să evalueze alergiile alimentare la un panel, la un grup de 100 de alimente, de 200 de alimente sau de 300 de alimente. Desigur că
numărul de alimente testat este important pentru și în legătură cu severitatea manifestărilor din acest grup și cu cât este de gurmandă persoana respectivă. Desigur că persoane care sunt obișnuite să folosească o paletă largă de condimente, o paletă largă de alimente care nu sunt specifice locului în care s-a născut, deci fructe sau legume sau leguminoase de import, au recomandarea de a folosi paneluri mai largi de testare alimentară. Acum este o modă cu a consuma semințe de quinoa, semințe de ciuperci diverse, care desigur că nu sunt testate în panelul de bază. Panelul de bază este acela al alimentației obișnuite cu alimente din zona noastră. Vreau să vă întreb dacă se pot confunda aceste două tipuri de alergii alimentare de tip întârziat și alergiile pe care le cunoaște cam toată lumea, de care pomeneați la început. Alergiile întârziate sunt mai recent studiate și mai recent s-a pus în evidență acest test IMU-PRO, care este disponibil la Centrul Medical Tocmed, unde eu activez, față de alergiile alimentare de tip imediat, pe care le putem pune ușor în evidență de consumul de ultimă oră al unui aliment. Multă lume cunoaște alergia la alune, o vedem și în filme de multe ori, sau alergia la nuci sau la miere sau la căpșuni sau la zmeură, la fructe cu sâmburi mici. Deci avem aceste alergii de tip imediat care apar în secunde sau minute după consumul alimentului și sunt foarte zgomotoase, adică pacientul imediat se simte rău, se produce o umflare a feței, a limbii, cu tulburări de vorbire, de respirație, care constituie o urgență majoră în unele situații, la fel ca la înțepătura de albine, de exemplu. Deci sunt aceste alergii de tip imediat pe care le putem pune și pacientul chiar le poate pune în relație cu consumul ultim al unui aliment. Spre deosebire de acestea, nu numai pacientul, dar nici medicul nu-și poate da seama atunci când pacientul vine cu tulburări de tranzit intestinal, tulburări de migrenă, cu durere articulare la care nu-i găsim nicio cauză, nici măcar medicul nu relaționează cu consumul unui aliment consumat în urmă cu 3-4 zile. Și vreau să vă mai spun ceva. Am văzut la ultima pacientă pe care am avut-o cu examinarea acestui panel de alimente, că avea alergie la drojdie și la vanilie. Vă dați seama că este extrem de greu în practica de zi cu zi, de a pune diagnosticul acesta doar din discuția, din anamneza pe care noi o facem pacientului. Chiar nu avem cum. Dar care este beneficiul major al acestui test și al rezultatului său? Este că ne atenționează la ce intoleranțe are pacientul și dacă scoatem aceste alimente din alimentația lui zilnică pe o perioadă cuprinsă între 1-2 luni și 6 luni de zile, tubul digestiv al pacientului își revine și este posibilă o nouă încercare de administrare în doze foarte mici și supravegheat a unui singur aliment din cele alergene și este posibilă ca reluarea toleranței
față de aliment să se facă în parametrii normali după o perioadă în care am eliminat din alimentație acest aliment. Deci, practic, devine depistarea acestor alimente devine foarte utilă pentru că ne evidențiază cauza unor probleme. Și tratamentul cauzal, adică acela asupra cauzei producerii unor boli, este singurul care ne poate duce la vindecare. Degeaba tratăm doar simptomele, doar manifestările bolilor. Sigur, pentru un timp mai scurt sau mai lung putem să avem beneficii, dar atâta timp cât n-am înlăturat cauza și ea revine, desigur vom avea din nou acele manifestări ale bolii respective. Și cred că este un lucru care ar trebui să îl avem în vedere atunci când avem simptome din cele descrise aici. O ultimă întrebare pentru cele câteva minute pe care le mai avem. Vorbeați de anumite simptome care nu își găsesc răspuns în alte sfere ale medicinei și v-aș întreba de durerile de cap pe care cred că le are majoritatea populației. Când trebuie să ne facem griji sau la ce moment ar trebui să ne îndreptăm către acest test? Desigur, durerile de cap care apar imprevizibil sunt uneori atât de intense încât ne împiedică să participăm la manifestările sociale, chiar la relaționa cu alți oameni din anturaj. Sunt foarte largi ca și manifestare, sunt acuzate de foarte mulți oameni și ele, din păcate, pot proveni de la un număr mare de afecțiuni. Întotdeauna ar trebui să ne gândim la o tulburare de vedere, să ne adresăm oftalmologului, mai ales cei care lucrăm mult pe calculator, cei care știm din copilărie că avem oarece deficiență, dar nu ne place să purtăm ochelari, sau care n-am avut niciodată probleme, dar știm că în familia noastră sunt probleme oftalmologice. Ar trebui de asemenea să dăm atenție dacă nu cumva avem probleme de respirație, de nas înfundat, de multe ori e vorba de o sinuzită, de o răceală, stăm în curent, nu ne-am dat seama, a apărut o răceală, n-am tratat-o, am luat doar calmante de febră și poate un pic de antiinflamator și acolo există o infecție cronică în zona nasului sau a căilor respiratorii superioare, a gâtului sau o sinuzită cronică. De asemenea, durerea de cap poate să fie și apanajul unei anemii. Deci un test de sânge, un simplu test de hemoleucogramă ne poate arăta dacă avem o cantitate mai mică de hemoglobină, un hematocrit mai mic, deci probleme de compoziția sângelui, da? Dar iată, pot să apară asemenea probleme de tip cefalee și în boli ale colecistului, cei care au piatră sau au infecții la nivelul colecistului, a fierii, cum se numește fierea în limbaj popular, da, pot avea dureri de cap, dar și vedeți o serie de pacienți care au acest tip de alergii alimentare nedepistate și care, atunci când consumă acel mic condiment sau doar un adaos alimentar, suntem acum expuși la o diversificare a industriei alimentare în care nu numai că se folosesc noi alimente cu care nu eram obișnuiți, nu sunt alimentele pământului, alimentele locului în care ne-am născut și pentru care avem memoria atâtor generații din spatele nostru care ne permit să digerăm tot ceea ce crește
acum aici, ci acum venim în contact cu banane, cu citrice, cu tot felul de alimente din alte zone. Uleiul de măsline chiar nu este al nostru, da? Nu este al pământului. Toată lumea consumă ulei de măsline. Nu e bine. Nu e bine. Pentru asta trebuie să avem o garnitură de enzime adaptată. Unii o au, unii și-o adaptează, dar unii au reacții care nu sunt îndestulătoare pentru acest tip de alimentație. Și în plus aditivi alimentari care sunt o adevărată industrie. Există depozite întregi numai de aditivi alimentari și putem avea alergie față de un aditiv. Și observăm când am mâncat o masă la restaurant sau doar când mi-am luat prăjituri de la cofetărie, asta în situația în care am observat, dar dacă nu, rămânem cu aceste probleme pe care le tot tratăm, ne adresăm diverselor specialități, ne mai ajută, nu ne mai ajută și rămânem cu niște probleme așa nerezolvate mult timp. Eu zic că este o cale de a încerca să găsim cauzele care ne fac rău. Iată, un subiect foarte interesant pe care l-am dezbătut astăzi. Vă mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră alături de noi și foarte important, putem găsi acest test la TopMed în cazul în care poate ne confruntăm cu aceste simptome și nu le găsim răspuns altundeva. Mulțumesc încă o dată. Mulțumesc și eu. A fost alături de mine doamna dr. Adriana Gomotârceanu, medic primar interne la Centrul Medical TopMed și doctor în științe medicale. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Ioana Mărza. La revedere!